Mergem să gătim tajin! Ok, what should we do? Onion! Thank you! Onion! Ok, so we cut this? Yes! How? In half. In half? Yeah. Ok. Be careful, be careful. Very good. Ce faci aici? Facem tajin! Fatima! Tajin Fatima! What kind of meat is that? Beef. Yes. Yeah. She's afraid about the camel. I don't like to eat camel. You no. can. You can cover the meat. Cover the meat. Like this? Yes. Master chef. Like this or like this? Not like this. In a half? Yes. Yeah. You will put? Like this? No. You can just sit on the blender. Okay. And different. Okay. And then? Then the same thing. Like this? Yes. Oh, it's a campfire. Okay. Like this? Yes. That's so. All of them are like this. Ești artistă. Da, bine. Tell me if it's wrong. Somewhere. Yeah. Here. Oh, it's so cute. The salt? The salt. Everywhere, no? Yes. Yeah. Is too much? No. Yeah. By your hand, use your hand, not spoon. Like this? Yes. Tell me when to stop. What is this? Miss me what skinchibir? You can take some This is skinchibir. Yeah. Skinchibir. This one. Can I taste? Yeah, you can taste. I forgot the name. It's paprika powder? Yeah, it's paprika. Ah, it's like... I understand. Yes. I love the olive oil. It's good to use olive oil. Tell me when to stop. Be careful. Ai grijă la degete. It's almost an hour and a half or 2 hours. Okay, it's different the fire. Take some time to do it. It's not like It's not like chicken. Chicken just 1 hour, 1 hour and a half. Yesterday beef it was awesome. Yeah. It was very. Different. It was very soft. Yeah. Do you cook it in the pot with onions and some spices? Every food is made in. Yeah, it's indifferent. Yeah. This make food more delicious. Yeah, it is. We make something called sarmale in in something like this. Sarmale. It's not have the same shape. Rice and meat. Rice and meat beef and or chicken. Condiments. Beef and pork. Beef and pork. Yeah. With all muscle. What? You mix the beef with rice. Yeah, we have something like meatballs. No, like meatballs. It looks like this. They are rolled. You rolled it, yeah. And inside is meat and rice and spices. We use the same. We use the meat, beef meat, or sometimes we use the meatballs. Uh-huh. Roll it on the like a bread, but we have it, we put it inside. And it's made so, something like this. You see, it's the same. It's the same. Yeah, it's the same kind of pot. We eat them very rare at Christmas, at holidays because they are in the new year. Yeah. New year. I-am spus. They are hard to make and takes time and. I-am spus de urs și de. Ah, de capră. Da. In the new year vacation, that's you have time to cook. To cook, So in almost 2 hours, you can come back to see you. Yeah. In 2 hours. Yeah. Yay!
aștept să vedem ce am făcut acolo. Deci noi ne doream să mâncăm tajini, sau cum se numesc. Noi am plecat cu ideea de a mânca tajini de acasă. Dar nu cred că aveau de gând să facă, pentru că este destul de greu de făcut. Arăta bine, era super colorat, așa, era catchy. Să vedem și ce gust o să aibă acum. Arăta ca un vulcan. Da, foarte interesantă formă, dar ai văzut cum e făcut așa special ca să-i pun în capacul ăla? Da, da, ai văzut că fiecare chestie care cădea o punea la loc, are un sens. Da, trebuie să fie exact altfel, nu-i poate pune capacul, să stea drept. Azi am schimbat meniul, avem supă de dovlecel, nu de dovlecel, de dovleac, pumpkin. Mult mai bună decât aia de ieri. Ieri a fost de linte. Mamă. Eu nici am gustat încă. Am crezut că e un scorpion aici. Păi da, cu tripuri, uite un pic. Aha, wow. Asta e ceva nou. Deci au zis că e măr cu avocado. Avocado cu măr și cu ceapă, da. Mamă, de ce interesant arată. Ție nu-ți plac merele, în schimb. Bună. Fără mișto. Păi, deci e șmecher rău. E super ciudat. Deci dacă îți place ceapa, e belea. Dar ia din toate cum ar veni. E super interesant. Și eu nu mănânc avocado în general. N-a fost bun deloc. N-aș fi crezut niciodată că o să mănânc măr cu ceapă. Eu l-aș fi mâns. Dacă mi-intra limba acolo din geam. Mi-au venit tajinele. Acum să vedem cât de bună bucătărea se sunt. Din ce știu, ești bună. Dar să vedem dacă te pricepi la bucătăria marocană. Ia gustă. Gustă ceva, orice. Că... O intrat gustul în ei. Guste cartofi, cu luat savoare din fiecare. E super bun. Numai că... N-au sare. Da, oamenii ăștia gătesc cu foarte puțin spre deloc sare. Deci? E mega bună. Super bună. Bine, gata, hai, ia că vreau și o să mănânc. Am în colțul gurii. Cum e? Mâncarea... Asta e ok, nu e? Da. Asta e cea mai bună. Dar cuvinte, da, cred că o să mănâncă fiecare zi. Oamenii ăștia vor să ne vadă rostogolindu-ne de aici. Spre Marrakech. E de caramel. Super bune. Terminăm desertul și mergem din nou afară la foc să îi auzim pe băieți cum cântă. Și e oficial ultima noastră seară în desert. Și deja devin nostalgică. Din nou. Am spus că nu mai vreau nimic de desert, asta a fost bun. Văd!
Bravo! Ali Baba! Welcome, Ali Baba! Încați că uităm cât sunt. La mulți ani nouă! La mulți ani! Bă, da, azi nu chiar așa de întuneric. Ne-am trezit și cam așa arată răsăritul. E foarte frig. Bine, e un pic mai cald afară decât înăuntru, în cort. Dar oricum îți vreo 2-3 grade. Și ne pregătim să mergem înspre Merzuga, ca de acolo să luăm un microbus și să mergem înspre Marrakesh. Am eliberat camera. Papa, cort superb. Bye, can I give you a hug? Yeah, of course. Have a good day. Thank you for everything. Enjoy your time. See you. Thank you, bye. Hello. Doamne, cât de frumos. Deci eu nu pot să-mi dau seama cum fac. Că, nu știu, când ești într-un oraș sau undeva, te orientezi, ți-ai un punct de reper. Dar cum faci să ajungi din mijlocul deșertului în oraș fără să te rătăcești? Pentru că din ce am văzut sunt mai multe drumuri lăsate de mașini. Asta voiam eu să spun, că deși sunt mai multe drumuri create de, știu exact de pe ce mașinilor, drum. Da. Ori toate drumurile duc în același loc, dar nu ar avea cum, pentru că ai putea să ajungi... Deci să orientezi, asta îți dai seama dacă fac asta zilnic, indiferent că ești în pustiu sau în oraș. La un moment dat tot îți dai seama pe unde mergi. Ia uite. Am ajuns. Am ajuns înapoi la tomlalt. Oficial aruncăm un ultim ochi spre Sahara. Pentru că ne îndreptăm spre Marrakesh. Hai să mergem la dromadei. Dan s-a dus să plătească. Plătește cazarea și drumul înapoi spre Marrakesh și eu mă duc care este cel mai aproape astea. Sper că nu o să mă caute pe aici. Țineți aici, copii frumoși! Poftă bună! Nu vă pasă de nimic. Aveți liber azi? Stați aici la clacă, ca fetele? Da? Da? Vin! Da, nu rămânem aici? Nu pot fi! I thought we staying here. Thank you. Mamă, ce drăguț e aici. Asta e o stație de autobuze. Un fel de autogară. E lux. Tu ai văzut că pereții ăștia sunt din chirpici? Da, chirpici. Lut amestecat cu paie.
Ne-am îmbarcat. Așteptăm să pornim spre Marrakesh. Părăsim Sahara. Ce părere ai despre asta? Nu o părăsim. Atunci când părăsești, ți-am cum te mai întorci niciodată aici, dar... O lăsăm un pic. O să ne întoarcem. O punem pe hold un pic, dar o să ne întoarcem, clar. O să... Ne așteptăm un drum de 10 ore. Din nou. Data trecută am făcut 12, de data asta facem 10, o să fie mult mai ok. Și... Revenim din Marrakesh. O să vă punem aici întâi câteva imagini de pe drum, pentru că știm că o să vedem chestii superbe. Și ne auzim din Marrakesh. And it's amazing how they can, like, there are like hundreds of people going through those streets and they exactly see, if you just look at one thing for one millisecond, they see it. Eagle eye. My friend. How you were willing to negotiate? We tried our best in our first day. And we take half a price. Yeah, we managed to take half a price. You can take more than that? I think half the price is quite okay. It's okay. I think between 25% to 50% is the real price. 25% to 50%. Maybe you start with 25, in the end you're at 50%. Okay. My friend, they are living in Marrakesh, and they say, okay, you're tourists, and if you want it really, then you pay more, because as well they are Germans, but they speak Arabic, but they say, okay, we pay more than the Arabic people, like, because even, even if you're the best bargainer, you will never reach the price, like, because you look different and they know. They think you're more rich, so it's wow. Because if you're more rich, then you're able for you to pay more. That's the reasoning. So we saw also on the internet that if you want to take pictures at shops or stuff, people ask you for money. They want money. It's possible. It's possible, but it was not everywhere, so you should ask, because you don't want to be on the picture. I heard you can't take pictures of the snakes. Because you are not allowed. We had some, I think she was tourist, but she was Muslim woman. She wanted to take a video. We were just walking by, and then the guy with the flute was just covering the snake. I think, they speak every language. Yeah, a lot of Moroccan people who used to live in, for at least some